În Los Angeles, Ivy își duce copii Josh și Izzy la școală, când brusc un cutremur lovește zona. Crăpături uriașe încep să apară pe șosea, provocând apariția unei doline care înghite tot ce se află în apropiere. În timp ce oamenii intră în panică și cad, mașina lui se blochează, așa că familia nu are altă soluție decât să părăsească vehiculul și să fugă. Josh nu se poate abține să nu se oprească pentru a ajuta pe cineva, ceea ce îl face să cadă în dolină, iar în scurt timp Shiv cade. Izzy o apucă de mână pentru a o salva, dar nu este suficient de puternică pentru a o trage în sus, și Eve este și înghițită. Între timp, fostul soț al lui Eve, Gavin, nu reușește să se întoarcă la munca sa de pilot la forțele aeriene, deoarece de când a avut un accident în urmă cu 3 ani, a început să aibă viziuni ciudate. Curând primește un telefon de la Izzy și se grăbește să ajungă în LA, care acum are o gaură imensă în mijlocul orașului. Se reîntâlnește cu fiica sa în timp ce privesc păsări uriașe care zboară din gaură de canală. Gavin este în stare de șoc pentru că a văzut aceste păsări în viziunile sale. Câteva minute mai târziu, Eve se trezește și își amintește că a căzut printr-o lumină verde. Ea este surprinsă să se găsească la țară, iar lumina verde este pe cer. Există de asemenea o amprentă misterioasă de mână sângerată pe o stâncă, dar nu are semnal la telefon. Eve se duce imediat să-l caute pe Josh, fără să observe că i-a căzut verigheta. Dintr-o dată vede fum ridicându-se în depărtare și aleargă acolo, doar pentru a descoperi că tot ce a înghițit gaura este acum aici. După ce Eve se reîntâlnește cu Josh, supraviețuitorii se prezintă, iar Sam sublinează că strângerea proviziilor este cel mai important lucru, așa că toată lumea începe să cerceteze zona. În timp ce Scott și fica lui Sam, Riley, găsesc praf în portbagajul unei mașini, Josh și Eve sunt brusc speriați de un lup negru care se năpustește imediat asupra lor. Cei doi încearcă să fugă, numai că un al doilea lup se alătură urmăririi. Supraviețuitorii încearcă să se ascundă în interiorul sau sub mașini, cu excepția unui tip care încearcă să se lupte cu ei, dar este doborât și târât. Celălalt lup îl ajunge din urmă pe Josh și îl mușcă, așa că îi ia o piatră, gata să lupte. Lupul sfârșește însă prin a fi ucis de o împușcătură a lui Tai. După aceea, Sam dezvolă că este doctor, iar Riley student la medicină, așa că îl duc pe Josh într-un autobuz abandonat pentru a examina rănile. Așa că îi menționează că a văzut o ambulanță căzută prin gaură și fac echipă pentru a găsi și vor să o găsească. Între timp, în Los Angeles, Sofia vorbește numele departamentului de securitate internă, informând publicul că nu există niciun plan de a trimite o echipă de salvare, ci doar o dronă militară pentru a evalua situația. În acel moment, Gavin are viziunile sale obișnuite, dar de data aceasta îi poate vedea pe Eve și Josh, făcându-l să-și dea seama că toate viziunile pe care le-a văzut este locul aflat de cealaltă parte a dolinei. Sofia și agentul Markman intră în cortul guvernamental pentru a supraveghea operațiunea cu drona, dar de îndată ce drona găsește lumina verde, pierde semnalul. Cu toate acestea, Sofia își amintește o lumină verde similară care a apărut în deșert cu 3 ani în urmă. În acel moment, Gavin are o viziune în care dronele se prăbușesc în dolină, așa că se apropie de Sofia și Markman pentru a le povesti despre asta, folosind numele dronei pentru a dovedi că viziunile sale sunt reale, însă ei tot nu-l credă. Apoi Gavin se duce acasă și găsește o poză cu el și Eve în fața stâncii pe care a văzut-o în viziunile sale și decide să viziteze locul. Imediat ce o găsește, începe să sape și este șocat să descopere verigheta lui Eve, pe care o arată lui Izzy, pentru a-i dovedi că viziunile sale sunt adevărate. În același timp, Sofia primește un raport în care se spune că păsările care au ieșit din dolină ar fi trebuit să dispară, dar guvernul nu-i autorizează planul de misiune de explorare. Ceva mai târziu, un doctor apare la televizor, spunând că păsările sunt preistorice. Când Gavin vede acest lucru, îi face o vizită doctorului și îl convinge să se întâlnească cu inelul lui Eve, fără să știe că doi agenți îl urmăresc. Înapoi în dolină, ofițerul Mary Beth găsește un pistol de semnalizare și trage cu el, care este văzut de un bătrân misterios pe nume Silas. Eve și Sam traversează pădurea, când deodată îl găsesc pe tip pe cale să-și ia viața. Eve îl convinge să nu o facă și Tyler se alătură, spunând că își amintește că a văzut ambulanța. Se face noapte până când îl găsesc și din fericire sunt o mulțime de antibiotice. În acel moment, Eve se uită la dealuri și își dă seama de ceva. Arată exact ca la periferia orașului LA. Dintr-o dată, un tigru preistoric apare în apropiere și începe să-i urmărească, dar după câteva împușcături ratate, Ty reușește să-l omoare. Din păcate se apropie un al doilea tigru, așa că trioul fuge și se ascunde sub un deal pentru a aștepta. Când cred că bestia a dispărut, ies din nou, dar din păcate își face apariția și Sam este doborât. Ty și Eve continuă să fugă și când tigrul este pe cale să-i prindă, cade într-o groapă. Aceasta se dovedește a fi o capcană de vânătoare, ceea ce înseamnă că trebuie să existe și alți oameni pe acest râm. După aceea, ei pleacă în căutarea lui Sam și în cele din urmă îl găsesc. Spatele este rănit, așa că trebuie să-l ajute să meargă. În doar câteva clipe, Sam își dă seama că încetinește grupul, așa că îi spune lui Eve să plece cu medicamentul pentru a-l salva pe Josh, care se simte din ce în ce mai rău. După ce ea pleacă, Sam îi spune lui Ty că poate ghici că este bolnav, așa că Ty recunoaște că da și că de aceea a încercat să-și ia viața. Dintr-o dată aud un zgomot și sunt găsiți de Lucas. Între timp, Mary Beth găsește mașina cu praf de pușcă și recunoaște numărul de imatriculare. Începe să întrebe oamenii despre un bărbat cu o jachetă verde și le întâlnește pe surorile Veronica și Lily, care este mută. Tatăl lor a fost ucis de lupi și Veronica vrea să facă un mormânt, așa că Scott o ajută să urmărească urmele de labe și petele de sânge, în speranța că va găsi cadavrul. Scott găsește multe cămile, pe cale să se apropie de o groapă de zmoală, așa că leargă imediat
vrea să le sperie pentru a le salva. Ulterior, Veronica găsește în cele din urmă cadavrul tatălui ei, întins pe pământ, înconjurat de pietre care formează o mână, ceea ce înseamnă că cineva l-a lăsat acolo. După ce îngroapă cadavrul, se întorc în tabără, iar Veronica o ceartă agresiv pe Lily pentru că stă cu ceilalți. Se pare că Lily poate vorbi, dar Veronica interzice să o facă. Câteva clipe mai târziu, Eve ajunge în tabără și dă lui Josh medicamentul care îl ajută rapid să se stabilizeze. Curând, Lucas și Ty îl aduc pe Sam înapoi în tabără și se dezvolă că Lucas este tipul pe care Mary Beth îl caută pentru că este fiul ei, dar nu vrea să aibă nimic de a face cu ea. Revenind la Gavin, acesta este abordat de doi agenți care îl duc să-i vadă pe Sofia și Markman, care au furat inelul lui Eve. Ei au confirmat că acesta provine din preistorie, ceea ce înseamnă că gaura de canal duce oamenii în trecut. Sofia îi spune că în urmă cu 3 ani, o dolină similară a apărut în deșert și că în acea zi, Gavin a avut un accident de pilotaj în apropierea zonei. Apoi, Sofia arată un avion special conceput pentru a intra în dolină, care va fi pilotat de cel mai bun prieten al lui Gavin, Levi. După ce folosesc viziunile ca ghid pentru a decide planul de zbor, prietenii au o discuție privată, iar Gavin îi cere lui Levi să-i dea înapoi inelul lui Eve, făcându-l pe Levi să recunoască faptul că după divorț, el și Eve a avut o aventură. A doua zi, supraviețuitorii se ceartă pe tema proviziilor, când deodată, o bestie uriașă atacă tabăra. Toată lumea fuge să se ascundă și nu pot decât să privească animalul, cum le mănâncă toată mâncarea înainte de a pleca. Scott este antropolog și explică faptul că această fiară nu a mai fost văzută de mii de ani și asta înseamnă că se află în versiunea trecută a orașului. Eve îl susține și spune că vor trebui să vâneze pentru mai multă mâncare, dar Lucas nu-i crede și pleacă să găsească o cale de scăpare. Mary Beth îl urmează în pădure și în cele din urmă descoperă că acea capcană a fost resetată, deși cineva trebuie să fie în apropiere. În tabără, Sam îi spune lui Riley că nu-și mai simte picioarele și că trebuie să-l ajute cu o injecție pe coloana vertebrală. Vor avea nevoie de ceva pentru a amorți durerea, așa că Scott aduce drogurile. Odată ce Sam este sedat, Riley devine foarte nervoasă pentru că nu a mai făcut asta niciodată, dar Josh o susține și reușește să termine procedura cu succes. Când Sam se trezește, picioarele lui se simt deja mai bine. Între timp, Eve și Ty merg în pădure să vâneze iepuri, dar sunt găsiți de un urs. Ei fug imediat și se ascund într-o peșteră, dar din păcate, ursul face să cadă o grămadă de pietre și blochează intrarea. Dintr-o dată dau peste Lucas și Mary Beth, care au intrat în peșteră pentru a-l căuta pe vânător. Împreună explorează locul și în cele din urmă găsesc un mic lac. Ty se scufundă, descoperă că există o ieșire pe partea cealaltă, așa că toată lumea se aruncă în apă pentru a-l urma. De cealaltă parte a peșterii, găsesc un om care a fost mort de ani de zile. Se pare că a venit din viitor ca și ei și judecând după pistolul de lângă el, și-a luat viața. Grupul găsește în sfârșit o ieșire și când ies, găsesc tone de ciuperci comestibile. Le duc pe toate înapoi în tabără, unde Lucas descoperă că praful de pușcă a dispărut. Revenind în prezent, Levi decolează cu avionul, dar când ajunge la lumina verde, un motor ia foc și pierde legătura, așa că presupun că este mort. Cu toate acestea, Levi ajunge și el în trecut și a supraviețuit cu ajutorul parașutei. În tabără, supraviețuitorii văd cum lumina verde se mărește, iar avionul se prăbușește în depărtare. Ei se duc să-l caute și în curând dau peste Levi, care își folosește radarul pentru a găsi semnalul avionului. Ei trebuie să traverseze un lac pentru a ajunge la el, iar Riley este atacată de un șarpe uriaș. Levi se scufundă pentru a salva și ucide rapid șarpele cu arma sa. După mult drum, găsesc în sfârșit avionul, dar din păcate, acesta nu funcționează. Levi ar putea să-l repare, dar nu are piesele necesare. Grupul adună proviziile pe care Levi le-a dus, dar înainte de a pleca, avionul primește un semnal de la 5 km departare și decide să-l urmărească. Când se oprește cina, Riley le împărtășește povestea despre cum l-au salvat pe tatăl său, iar acum Luca știe că Scott a scăpat de restul ascunzătorii sale. Levi dăruiește lui vinelul și informează că Gavin nu este nebun pentru că viziunile lui sunt reale. În prezent, un alt cutremur lovește lei, iar Gavin are viziuni în care îl vede pe Levi cu Eve. El se grăbește să-l vadă pe Markman și găsește un dosar cu numele lui în birou, care conține o fotografie a Sofiei cu doctora Rebecca, pe care scrie al patrulea eveniment, ceea ce înseamnă că acest lucru s-a întâmplat de mai multe ori și guvernul l-a ascuns. Îl informează că nu va mai exista o altă misiune de salvare, așa că Gavin dezamăgit pleacă după ce a furat dosarul. Ulterior, el și Izzy merg să o caute pe Rebecca, care se ascunde cu Sofia și dezvolă că are un al doilea avion. Când ultima groapă a apărut într-un deșert, un grup de oameni de știință a fost trimis să o exploreze, dar lumina verde a dispărut și grupul a fost prins în trecut. Sofia și Rebecca erau apropiate de acel grup, din care făcea parte și prietena lui Sofia, Diana, de aceea au construit un avion în secret pentru a-i salva. Evident, Gavin este de acord să-l piloteze, iar Rebecca va merge cu el. În tabără, Lily și Veronica o ceartă, iar când Veronica o pălmuiește pe Lily, aceasta fuge în pădure. Fata vede brusc ceva care o face să facă un pas înapoi și se împiedică de un cadavru. Țipetele ei sunt auzite de ceilalți, care vin imediat și confirmă că este vorba de unul dintre membrii taberei. Sam este și el șocat, se constate că tipul a murit electrocutat. Cum Ty este psihiatru, o convinge pe Veronica să lase să comunice cu Lily. La început, aceasta doar dă din cap pentru a răspunde, dar curând își revine și vorbește cu voce tare, spunând că a văzut un bătrân cu o amprentă de mână pe spate. Înainte ca ea să poată spune mai mult, Veronica o ia, fără să știe că Silas îi urmărește. Revenind la echipă, sunt șocat să dea peste un sat și se despar pentru a investiga zona.
Eve și Levi ajung la un templu, cu amprenta mâinii, doar pentru a găsi un cadavru, într-o altă mână făcută din pietre. Levi dezvolă că misiunea este și de a găsi pe oamenii de știință, care au dispărut în urmă cu 3 ani, și dezvolă o poză pentru a dovedi că acest corp era unul dintre ei. După ce ia radioul, Eve vede că focul a fost stins recent, așa că trebuie să fugă. Dacă acest video v-a plăcut, lăsați un like și abonați-vă. Mulțumesc pentru vizionare, arrivederci!